Bun. Hai să vedem și cu cașcaval. La câte like-uri adăugăm shawarma Andu Ioan în meniu? Deci în premieră pe vlog testăm sosul tum de la Laziz. Cum a fost deschiderea? Cât de greu ți-a fost? Prima zi când am deschis nu am avut bani nici să dau rest. Contribuția de la Mr. Laziz pentru mașină este de... Ron. Salutare toată lumea, eu sunt Andu și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem alături de Hamada. și facem partea a doua din lucrez la afacerile influencerilor până când cumpăr o mașină. Suntem la Mr. Laziz și chiar vreau să văd ce ne-ai pregătit astăzi. Ce vrei să facem? Unde vrei să lucrăm? Trebuie să facem o shawarma, categoric, nu? Ok. Meseria care toată lumea crede că e ușoară, dar o să vă zic Andu acum, că nu e așa. Sunt 100% sigur că nu o să fie ușoară sau nu o să fie la ceea ce ne așteptăm, dar hai să intrăm înăuntru și să vedem ce facem. Ești cu mine? Sunt cu tine. Și a plecat. Haide. Am un prieten, Sebi, îl cheamă, care vine, cred că săptămânal și mănâncă numai cheese la voi. Deci pentru el vreau să fac Asta neapărat facem un lui cheese. Sebi, cheese. Bun. Asta e lipie de cheese. Ok. Da? Este o lipie cu curcuma, tortilla cu curcuma. Ok. Aici ai sosurile. Bun. Trebuie să ți le zic, că nu ești. Usturoiul. Deci usturoi, avem curry. Asta e tum. Tom, asta e sosul ăla nou. Ăla Ține e. povestea lui, Ăla frate, e. că a nebunit internetul. Păi, asta e sosul libanez. E fix ăla care se pune la shawarma. În Liban, în Siria, în toate țările arabe, nu găsești alt sos de usturoi. Asta. Deci am E auzit cel de mai el că e original. genial. Eu zic E sincer, am mâncat de vreo 3 ori la voi, dar nu am apucat sosul. Nu Tom. cred. Nu era atunci. Deci Stai chiar așa. sunt curios cum Stai e. să dau să guși. Stai așa. Deci în premieră pe vlog testăm sosul tum de la Laziz. Iau de la tine, ia. Nu, dăm tu. Băi, ești nebun? Da, e altă ligă. Iar o să ziceți că zic eu că e vlog. Îți dai seama? Nu, chiar nu e, chiar e bun. Dar nu știu cum să explic, adică e un fel de... Ai văzut că e aerat? Mie asta îmi place la el, că e foarte aerat, poți Da. să mănânci un kil, că nu Adică are nimic, nu-ți e pică greu, nu-ți pică greu, aia e ideea. Chiar e deosebit. Da, nu, foarte bun. Așa, ai maioneză picantă aici. Ok, Asta e sos de măsline. E urcumentă, bun. ulei picant. Cât de picant e? Eu mănânc foarte picant, Asta chiar e? Uite harisa, nu harisa să spui. Harisa e cel mai Mama, picant? Asta e bombă. Da, și la ieșire? Tot bombă. Asta e ketchup picant. Ok. Și asta bine, asta e pentru noua lipă. Cu feta, cu șnițel. Nici de aia n-am mâncat. Vreau să facem și o de aia. Da, vreau să facem și o de aia. Bun, pe hai să-i dăm cu un Ce cheese. facem? Pui vită, berbecuț, ce facem? Facem un mix? Mix. Ce? Mix? Pui cu vită? Da, da, Așa. da. Deci primul lucru trebuie să tăiem carne. Dă-ne și Bun, nouă. hai să vedem. Ai Deci- butonul off aici. Ok. Nu apeși, nu nimic. Lași să meargă singur, de sus în jos. Așa, așa. Bă, frate, eu cream că e mult mai complicat. Nu, asta chiar e ușor. Dar asta e de ce? Că e aparatul ăsta bun. Uite, Ia, a fost mai tare? Nu. Gata. îl pui așa, cu capet se puși așa. Am văzut unde e lama, da. Asta e foarte bun, că uite, scoate carne subțire cum trebuie, știi? Aha, Așa și vită. bun. Mamă, ce bine arată vită. Asta nu apăsa, lasă-l să meargă singur. Ok, așa, ok. așa, așa, așa. Bine, când ai 500 de kg pe zi, o să apeși fără să vrei. Da? 100%. Dar de ce nu se mai face? Uite că știi că înainte eu vedeam cu săbile alea, le ascuțeau de... E mai profi așa sau care e? Cine mai spală la mână? Bravo, da. Dacă e un ajutor, asta e gălează un shawarma. Aha, ok. Gata, cred că ajunge, nu? Da, da, da. E mai rapid, e mai practic, e mai... Cum îl ce-ți-am opri? zis. Aha, gata. Nu obosește, taie subțire mereu, n-ai treabă. Hai, ia lipia. Bun. Asta de la cheese nu o încălzim, că o băgăm la toast. Ok. De obicei lipia să încălzești și pe aparat înainte. pui la Băgăți, ăla că așa în știi. spate, nu? Că am Exact. văzut. Hai, Bun. fă și faza asta. Să văd. Vrei să fac și văd dacă- șmecherii Nu, asta. nu, nu, nu Ia. fac. Acolo că te arde ăla. Aici, Aha. cu mâna dreaptă. Că te arde asta. Cu Așa. asta? Da. Și o las așa, s-a încălzit? Ia. Mi arată master. Uite, vezi? Cu astea două. Da, da, bun. Hai să vedem. Și acum Hai cu să ce iau? punem tum. Hai să punem tum. Tom? Prima Bun. oară, da, punem sos pe lipie prima oară. Ok. Am pus mult? Am pus o leacă. Întinde-l frumos. Hai să Să vedem. o lași mai jos un pic. Să pice pe mână așa. Așa. Perfect. Uite, mă, dacă n-am făcut niciodată, ce să faci? Eu mai făceam acasă, știi ce făceam când nu mai aveam bani? Comandam meniu crispy Și o lipie. și două lipii și le împărțeam în două și mâncam de două. Nu e rău, deștept. Nu? Cartof. De aici nu mai pui nimic în jos. Ca să poți să o Ok, închizi. ca să pot să Da? închid. Așa, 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 perfect. Bun. Hai la carne, că aici e baza. Aici e baza. Hai să vedem, mulțumesc.
Deci, fii atent, n-am carnea în nimic. shawarma trebuie să-ți vină un fel de Y, ca să înțelegi. Aici plină, Ok. ai înțeles? Aha, pentru că sus se închide, nu Exact. dacă vine nimic. Ca să poți să o închizi jos, să nu ai probleme. Bă, deci eu chiar mă gândeam să mă fac shawarma la un moment dat, pentru că mănânc foarte multă shawarma, cred că de-aia. Utilul cu plăcut. Corect, bravo. Așa, pune și vita. Așa. Mamă, cum arată. Sus, pune sus. Așa, umplu. Așa, și întindu frumos cu cleștele acum. Știi? Așa. Perfect. Gata, ești angajat. Gata? Hai aici. La picant ce punem? Harisa punem, nu? Harisa, da? Așa. Pune harisa, vezi, nu pune mult. Că... duci lipia la sos, ca să nu murdărești la bară. Așa. Perfect. Ia uite, mă, ce știi. Nu? Mai vrei să pui sos ceva? Da, vreau Ce să vrei mai să pun... Măsline? Nu măsline, pot să-mi pun maioneză picantă. Da. Aici. Asta mai groasă, da. Perfect. Dai, fără frică. Așa. Aia. Și merge să-i bag și feta? Nu Sau punem e la pentru- nu o să pot să o întind. Nu o să pot să Punem întind. deasupra. Bun. Păi atunci ajunge. Așa, ce legume punem? Bun, legume, fii atent. Ăsta e cheese, am zis, nu? Da. Păi punem câteva de-astea. Așa. Astea ce sunt? Legume, Legume, da. la Ardei, cuptor? ceapă și ciuperci. Coapte? La tigaie, da. La tigaie, Tragi, bun, perfect. Da. Așa, deci Bun. până jos întinse, bravo. Punem niște Ceapă crispy. ceapă crispy cu ciopul. Cu Tot ca cu ăsta? Da. Ok. Bun, asta îmi place mie, power, deci asta pune Așa, mai mult. da, e bună. Așa, ia uite, mă, ce N-are nimic. castraveți. Asta e rețeta standard? Da, să știi că asta e rețeta standard cu Deci- cașcaval. Înseamnă că eu deja știu Așa. cum merg Știi tu lucrurile. ceva, ai ceva bazat acolo. Așa. Și ce mai pun? Cașcavalul? Cașcaval, da. Stai așa. Bun. Hai să vedem și pe cașcaval. Ăsta cam cât se pune? Mai punem plește. Te mai pune sus aici. Ok. Aia e. Bun. Apasă cu cleștile un pic. Ca să poți să o închizi. Așa. Știi să închizi lipia? Bă, vedem acum eu, dacă Hai. ți-am zis că am mai făcut Haideți metoda să- săracului acasă. Nu, ține-o așa. Așa. Mâna dreaptă așa. Așa. Uite așa. Ok. 1, 2 și închide de acum. Și acum strânge un pic. Închid-o, așa. Și acum țin-o drept așa și mai strânge-o cu degetul ăsta de aici. Cu ăsta? Cu ăsta. Uite așa. Ia. Aha. Ai înțeles? Merge așa? Merge și așa. Perfect. Merge și așa. Hai la tost. Bun, hai să vedem. Și o băgăm direct așa? Da. Fără fric. Hai să te ajut că aici e mai greu. Și am pus-o pe toast și am făcut primul cheese. Zine până se face ăsta, acum cât timp ai deschis prima locație? 2017. 2017, unde a fost? 15. Aici pe Timonierului, la Lugerul. Ok, și care e povestea primei locații? Cum a fost deschiderea? Cât de greu ți-a fost? Zine niște challenge-uri pe care le-ai Băi, întâlnit. eu sunt un om care am plecat de la sub 0, credem, nu de la 0. Prima zi când am deschis n-am avut bani nici de dau rest. Jur. Nu cred. Ultima oară am avut 3.000 de lei de bani aia împrumutați și cu banii aia mă duceam la marfa. Jur. Prima zi dacă intrai și shawarma era 12 lei și tu ne dai 15 lei, eu nu avem 3 lei să dau rest. Mă jur. Și cât a costat prima locație? 16.000 de euro. 16.000? Și ai Erau avut alte tu sau vremuri. tot așa cu împrumuturi? Împrumutați, nu toți, dar o mare parte Toți împrumutați. Cine te-a da. ajutat la început? Uite, că poate îi dai acum credite pe vlog și zici, uite, frate, tu ai Mă, așa. am prieteni, mulțumesc lui Dumnezeu, am 3 prieteni care îmi sunt și acum prieteni și n-am ajutat reciproc întotdeauna. Ok, deci ei te-au ajutat cu banii la început și în cât timp i-ai dat înapoi? 5 luni, cred. Ba, rapid! Asta Păi nu aveam vorbim. angajați, eram eu cu soția mea. Veneam dimineața, plecam în noaptea. Și tu făceai shawarma, tu făceai tot? Tot, de la zero. Ea se Wow. ocupa de sosuri de salate. Wow! Salut băieți, Eu salut! de carne. Salutare! Da? Uite, vezi. Nu stăteam eu la vânzare, mai știi? Deci uite, cred că printre primii clienți sunt întâmplător în locație și a zis că și el mânca tot de atunci, de când a deschis și recunoaște că o făceai. Bine, era mai slab. Păi dacă ai tot făcut, ai și mâncat, nu? Bravo, bun! N-ai cum, trebuie să guști. Bun. Ce ați comandat, băieți? Ok. Și care e cel mai comandat? Deci ai zis cheese-ul. Nu, acum știți lui feta e. Deci A rupt. Deci frate, de o săptămână. Dar de ce? Că ai postat, nu? Da. Cum Promovare. e? Cât de mult te ajută? Și bun, e bun. Cât de mult te ajută online-ul pentru afacere? De la 16.000 de euro împrumutați la 2 locații și o fabrică de 40 de metri pătrați și încă 2 locații în amenajare, gândește-te.
Mamă, unde deschizi următoarea locație? Poți să ne Nu mai zici o zic exclusivitate? Mă, sunt cu ochii pe sector. cât îl mai lăsăm, îl mai Sunt cu lăsăm? ochii, lăsăm că nu țipă. Sunt cu ochii pe sector 3, că am avut locație și n-am reușit să obțin non-stop și i-am dat lui Ramore, Ok. cel care m-a recomandat Deci tu vrei aici. neapărat non-stop. Da, da, păi Ok. e conceptul, nu? Și acum locația din Constanța este în amenajare. Sper să terminăm cât de repede putem și să dăm drumul acolo. Deci astea două acum sunt pe primul plan. Ok. Cred că e gata asta. Hai să vedem dacă... Da, cred că e bine. Acum să te văd. Hai, E bun. Ia-ți Acum, două păi- colțare. Două Uite ale de sus, dacă. kiloței cum ar fi, nu? Exact. A plecat. Hai să vedem. Stai un pic să te ajut. Nu. Ca să nu te frică. Le țin pe amândouă. Deci îl iei și îl bagi aici. Da? Ține așa Ok. cu stânga Așa? și el cu... Scoate. Ma! Moare! Tu ai vrut să mă arăți? Am vrut să vezi cum e să fii shawarma. Deci, îi ții cu mâna stânga aici și strângi cu alea. Bun. Hai că nu mai arde așa. E bun? Hai mă că a ieșit. Hai mă că a ieșit prima mea shawarma, primul meu cheese făcut în viață. Mai stai să răcească, că se iau Da, da, da. acum te... Păi nu iau acum, că Hai să-i pui la mergem și pachet. facem Hai să testare. împachetez. Hai să vedem. Deci îl pun Nu, bag vină pe aici. Ok. Îl pui aici. Mai în jos, mai în jos. Uite așa. Și rulezi. De aici, da? Da. Apasă pe el, nu trebuie să fie intact. Dă-le înapoi, nu, dă-le înapoi. Așa? Ia. Nu, dă-le înapoi. Hai să vedem ce am greșit. Apeși pe el. Îl rulezi și apeși pe el. Ah, ok. Așa, apasă. Așa. Ah, Apasă. mă gândeam să nu o stric. Gata. Păi nu îl strici, așa este perfect. Și aici fac așa? Exact. Gata, Andu și Amarmarul. Perfect. Primul cheese pe care l-am făcut. Bun. Hai să vedem. Și unde îl pun? Să-l pun undeva, să nu încurce pe nimeni. Așa, bravo. După aia facem și un taste test toți. Dai seama. Dai seama că mâncăm toți azi după. Păi da. Bun. Gata, ți-a ieșit. Mai zine în felul următor. Aici decizi tu dacă vrei să răspunzi sau nu. Ce anume? Care este cifra de afaceri la locațiile tale? Pentru afacerea Mr. Lazis. Hai să zic un lucru. Eu în firma eu nu prea sunt corporatist. Ok. Trebuia să fie John aici, care el se ocupă de tot ce înseamnă cifre. Eu, ca să înțelegeți, eu nu pun mâna pe bani în firmă. Îți jur. Nu? Eu nu pun mâna pe bani. Păi și tu de unde ești pe afară cu bani? Eu am salariul lunar, de care ok. trăiesc, banii firmei sunt banii firmei, de care se ocupă fratele meu John, cred că toată lumea le știe, ia încasările seara și le duce la bancă. Eu văd cifrele în cont, dar nu mă ating. ok. Eu nu fac plăți, eu nu încasez. Și ce cifre Nu am vezi? nicio treabă. Mar. Mar Prestivit. De la, stai, cum era? De la 5-0. Uite, Ramore ne-a zis că el zice că anul ăsta atinge 10 milioane de euro cifră de afaceri. Vrei să sun pe John? Da. Asta îți dai seama că prind mai bine când zici o cifră, sare în aer lumea. Hai să vedem. Johnule, ești filmat de 4 camere. Zi-mi ce cifre de afaceri atingem noi anul ăsta. Anul ăsta? Da. Undeva la 25-30 de milioane, cred. Bine, mersi. Hai, te pup. Bă, suntem bucați. Milioane de? Nu știu, nu l-am mai întrebat. Vine Nu l-am așa. mai întrebat. Asta lăsăm aproximativ dilema. ce? Asta lăsăm dilema. 25-30 de milioane atinge Mr. Lazis cifră de afacere anul ăsta. Și când îți iei primul urus? Primul? Urus. Nu știu, am un Volvo XC90 de care sunt foarte mulțumit. Momentan iau o mașină mare, că am 2 copii și nu prea ies fără ei pe nicăieri decât la muncă. La urus și la mașini scumpe încă nu fac momentan. Fii atent, înainte să ne arăți cum pregătim aici, noi ne-am echipat frumos, ne-am luat mânuși, ne-am luat reclama să o avem direct pe noi, nu? Și fii atent, avem un challenge pentru tine. Așa. La câte like-uri adăugăm shawarma Andu Ioan în meniu? 5.000. 5.000 de La like-uri? 5.000 de... Fii atent, eu îți fac Bun. alt challenge. La 5.000 de like-uri adăugăm shawarma Andu pentru o săptămână și la 10.000 de like-uri de partea mea la orice shawarma Andu o doză de Pepsi. Deci la 5.000 de like-uri adăugăm shawarma Andu pentru o săptămână în meniu și la 10.000 de like-uri dăm și o doză de Pepsi gratis. Să vă văd. Deci dați like acum ca să aveți shawarma făcută de mine, exact cum vreau eu, sunt sigur că o să vă placă. Și dați un like și vă mulțumim, v-am pupat. Și haideți să o și facem, o să avem o rețetă mult mai neobișnuită pentru această shawarma, dar cum sunt și vlogurile, așa e și rețeta, puțin mai speciale, zic Exact. eu. Hai să vedem cum o facem. Deci, prima dată o să punem un șnițel
tăiat. Au. Deja m-am învățat, vezi? Deja știe. Păi da. Așa. Cred că ajunge atât, sincer, că să nu umplem prea rău, nu? Că Pune punem tot și șnițelul puișele. că te înjură lumea. Hai că pun tot șnițel. Eu de asta nu-l feliez la feta, că te nu zic că a tăiat, dar mi-a pus decât unul, nu. Ok. Ia le întreg și sunt învățat. O vezi că Bun. nu mai am păr. Bravo, da. Bun, deci pune șnițel. Lipie o să luăm, cred că de-aia. Care vrei tu? De-aia de cheese. Care vrei tu? Eu sunt tăietorul tău, stai care. Am luat o lipie de cheese, peste care punem puțin feta, puțin. Am aplicat niște feta așa de gust. Am luat șnițelul. Tac. S-a pus șnițelul puternic, după care venim cu niște Clești? clești și s-a pus cărniță de pui. Acum eu o fac cum știu eu, dar gramajul o să stabilim bineînțeles ulterior. Fii atent și Vitania o pui tu ca să fie premieră. Gata. Gata, ajunge. Bun, după care la sosuri, la sosuri aplicat betum. Da, puțin așa. Ce mai avem? Harissa. Stai așa. Bun. Am pus și puțin harissa. Deci harissa cea mai așa. Îi dăm cu niște rodie Mamă, ce rețetă. și puțin sosat. După care avem așa, pe legume, ceapă crispy. Cum ți se pare rețeta până acum? Sună bine până acum. Sună bine. Ceapă crispy din belșug. Știu că e 50 de lei kilogram. Bun. Așa și mai punem cașcaval. Cheese, bun. Așa. După care o închidem cum ne-a învățat șeful maestru. Ia să vedem dacă ai învățat. Stai, alo. Ai. Da, e bine. Și s-a închis. Am luat un de ăsta. Te mai ajung, gata. Gata, am învățat. De Hai, mă, fapt, că am învățat. să o mai bag la ăsta? Nu, că știi, e are rețeta cum ta, nu are e a mea. feta. E rețeta ta, nu e a Cred mea. că mai bine... N-aș zice, da. Nu. Și o lăsăm așa. Și aici, sus, ia uite. Pau și... Fii atent. Și avem 4 formaje. Cum vi se pare? 4 formaje, așa punem Deci numele. asta este shawarma Andu. Dacă facem like-urile, o să o băgăm în meniu o săptămână și nu uitați că la 10.000 de like-uri primiți și o doză de Pepsi la alegere. V-am pupat, haideți să facem like-urile și aceasta va fi shawarma voastră. Nu Ai sunt zis că ai întâmpinat, vorbeam noi afară, că până Așa, la 24 așa. de ani ai întâmpinat niște challenge-uri în viața ta de antreprenor. Bine, de la 14 ani. De la dar 14 nu de ani? antreprenor. Uite, zine ce sfat ai avea pentru cineva care ar vrea să, nu știu, să înceapă viața asta de antreprenoriat, care e pe la vârsta noastră. Mă, sunt două chestii. Unul la mână, dacă începi o meserie pe care o faci tu, fii sigur că nu ești cel mai bun. O să vină angajați probabil mai bun ca tine și trebuie să-ți dorești să vină angajați mai bun ca tine, să te dai puțin la o parte. Eu 7 ani am fost implicat doar în a face shawarma și sosuri și usturoi și ketchup dulce și am cam uitat să mă promovez și să mă dezvolt. Și 7 ani pur și simplu am stat prizonier în propria afacere. Wow! Da. Venea un shawarma, nu, domne, nu știi să faci ca mine, eu sunt cel mai bun. După 7 ani am înțeles anumite lucruri și m-am dat la o parte și am lăsat pe alții să muncească și m-am ocupat de extindere și de promovare. Asta e unul. Doi la mână, banii firmei nu sunt banii voștri. Banii Da, firmei asta ar sunt trebui banii- să înțeleg și eu. Faceți-vă un salariu de care să trăiți, cât vreți voi, cât vă ajunge pe lună și să nu vi se urce banii la cap.
Atât. Corect. Așa o duceți bine. Altfel, și angajați omul potrivit la locul potrivit. Și dați salarii la oameni, să vă stea la muncă. Sfaturi de la un antreprenor de succes pentru voi care vreți să vă începeți drumul. O să țin și eu cont de Da, sfaturi chiar de tale. asta e de ce m-am lovit eu. Fiecare antreprenor are povestea lui. Asta e a mea. 100%, da. Hai să facem și o arăbească. Facem? Facem, nu facem noi. Facem și o Hai. arăbească? Facem de vită, nu? Da. Auzi, avem. Bă, sincer nu și nici n-am mâncat nimic, deci sunt power pe mâncare. O de aia de la Asta client. Nu mai pot. Nu doare spatele Dar la spuneți-mă să vă ia tăv. Mariuse, zi-mă să vă ia tăv. Bă, eu sunt fan brânză, deci sosul Tăv de din asta brânză, de arăbească. mie, pe mine ăla mă sparge, că e cheddar, că e brânză, că e orice, ăla mă sparge. Deci 100% o să mă spargă feta. 100%. Mamă, și cu acum mâncăm Eu sunt după cel mai mare Citrina, fan acum brânză, mâncăm. deci. Uite ce râde. Bravo, băieți. Haide, Hai ia să două vedem. lipie, tu din aia galbenă. Facem arabească de vită, da? Da, da. Asta e produsul care pe mine a dus. Da? Da. A, că te-a făcut mai cunoscut. La mine asta a fost un mare game changer în piața De ce? României. Că l-ai promovat bine Că sau n-a avut că a nimeni. fost... Nu, că eu am venit cu el. Tu ai venit cu el? Da. Acum cât timp a fost? 2022, parcă. Ok, și după aia a început să aibă și ăla. Am înțeles, ok. de acum. Da. Bun, hai să vedem. Perfect. Deci trebuie să pui humus pe lipie. Fii atent. Pe arabească. Cum să mă dau? Că să iasă bine. E bine așa? Așa, da. Așa. Pui humus pe lipie, dar pui în partea asta. Ok, Da? Pe urmă legume din asta, salata din asta. ok. Pe urmă punem carne. Bun. Ai clește acolo, ca să nu-l cauți. Păi, pentru hummus nu pun de ăla? Ba da. Ok. Hai să vedem, deci. Am luat mult, am luat puțin? Nu, e perfect. Perfect. Și l-am întins puternic. Am dat puțin pe... N-are nimic. Perfect. Bun. Ajunge. Ok. Așa. Punem salată din aia bioaz. Și a plecat pe salată, așa. Mai Hai pot? la carne. Sau? Nu, e bine. Bun. Ia uite bă că luam cu totul. Hai să vedem. Oh, Dacă tot vrei să... și a plecat pe sabie. Ce? Da, e. Să zic asta? A, Dai cu carne. bun. Hai să-i băgăm. Am luat carnea. Ce carne e asta? De vita? Vita cu berbecuț. Vita cu berbecuț. Bine, puțin. Berbecuț mai bine. Eu și de asta cam pe la tine am auzit prima dată. Pune. Nu știu care cum mai aveau, dar pe la tine am auzit prima dată. Deci am mâncat, o să zic sincer, Bă, am la un mâncat. moment dat început să se meargă foarte mult în București. Vita aia tocată, ordinară. Da, și nu ești fan. Niciodată. De ce? Care sunt diferențele între Că vita știu ce se asta pune în și... ea. Ok, și ne zici nouă? Când nu se mai filmează, da. Bun, Nu, înțeleg. că nu vreau să... Nu vrei să faci antireclamă, ce? E urât. Ok. Tahine? Asta ce e? Sos de susan? Da, pasta de susat. Mamă, asta trebuie să am grijă, că... Perfect. Și uite rodie de acolo, din sticla aia. Ok. Asta o dăm așa. Bun? Perfect. Și acum trebuie să o rulezi. Fii atent. Mamă, aici e problema. Nu, că e mai ușor decât cea Zău. Iei asta și dai toate astea înapoi un pic și pe urmă le închizi așa și o rulezi. Ok. Da? Deci, Dacă vrei poți să le dai și cu un clește. deci fii atent. Așa. De toată carne, tot conținutul de-le înapoi cum ar veni. Stai așa. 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 Mai Și dai, acum mai dai, rulez? Mai dai. Nu, acum pune lipia înapoi. Du lipia înapoi. Așa. Închide în părți și așa, pe fără frică, dai. Și acum rulez? Aia e, da. Perfect. Hai mă că știi anducul meu. Păi da. Perfect. Părere? Numărul 1, după mine. Bun, perfect. După mine îți dai să Normal. bag aici. Și a plecat. Fii atent. Că vorbeam cu Ramore despre Allianz Oreca, că el zicea că el a inventat termenul ăsta, el Da. cu Pescobar, de a promova și alte afaceri și etc. Zine, unde mănânci tu în București? Mă, spre rușinea mea, nu prea ies în oraș. Ah, Ca să nu te mint, pe la Dragoș mă duc și mănânc mereu. deci la Dragoș Neacșa. Da. Ok.
Pizza îmi place de la Dodo Pizza. Dodo Pizza și eu mănânc, da. Au o ofertă marți de 1 plus 1. Îmi place mult rău Dodo Pizza lor. Bun. Burger mănânc la Ramure, îți dai seama. Corect. Chiar soția mea e fan burgerul lor Amore. Păi e extraordinar, adică eu n-am zis atunci doar pentru vlog, chiar e foarte bun. Mai mănânc la Smash Baby, că sunt mare fan. Smash Baby, aș vrea și eu să filmăm la ei, deci dacă vreți Smash Baby, vă așteptăm în comentarii, facem, filmăm. Pot să pun o vorbă acolo. Bun, perfect. Așa, la libanez mănânc la Zaitune. La Zaitun, E- da. E Bun. superior oricărui alt restaurant. Și Luca cum îți fan numărul 1, frate. Bravo, Nu există bun. dimineața să nu trec să iau, deci sunt fan numărul 1. Bun rău de tot, da. Cam asta mă. Și... Și shawarma nu prea mănânc pe nicăieri, că să nu te minți. Dar ai niște shawarmerii, că ești pe domeniu, pe care Da. le-ai recomandat din București. Geninul, frate. Genin? Da. Eu am Deci e numărul 1. Eu am lucrat la Genin 2 ani de zile. Ah, ok, nu N-am știu. mai mâncat de mult la ei, dar pot să spun pe vremea aia ce se făcea Era altceva? o muiasă. O muiasă Bun, în deci meserie. avem Da. Geninul pe care îl recomandă Mr. Laziz. Deci eu dacă n-aș fi avut shawarmerie, eu aș fi mâncat la Genin. La Genin? Da. Și altceva sau atât? Nu cunosc, ca să nu mint. Ok, deci nu ar fi că n-ai vrea să zici, doar nu... Nu, dar Ok. nu, nici nu sunt genul, că multă lume zice, dar zice prost. Că te duci să testezi, nu mă duc să testez nimic. Eu știu ce vând, nu mă interesează ce vând alții. Și asta nu e aroganță, asta eu mă uit în curtea mea, nu mă interesează ce vinde ăla, ce vinde ăla. Chiar nu mă Dar de interesează. unde ți-ai luat inspirația pentru locația ta sau pentru tipul de shawarma pe care îl faci? Sau trebuie să-ți fi venit un click la un moment dat. Uite, Ramore ne zicea că el mânca un burger cu ou. Acum Nu, nu eu știu fac cât de la timp 14 ani meseria asta. Ah, ok. Eu am început-o când am fugit din școală prima oară și m-am dus și ploua și aveam un prieten de alotată, deschisese un fast food și m-am angajat. Îmi dădea o shawarma pe zi, gen, și nu aveam unde să mă duc, nu puteam să mă duc acasă, că fugisem din școală și m-am dus acolo și am început să curăț cartofi, a Și plecat unde ai shawarma, lucrat? du-te. Mai am lucrat la Maverick, când era Maverick, la locație pe care o dețin acum în Berceni, au fost shawarma acolo. Deci tu ai fost shawarmar și Da, acum ai da, ajuns să deții da, locația? da. Wow, e extraordinar. La Genin am lucrat. Am mai lucrat la o shawarmerie undeva prin Rahova, la Teiuș, Turkish Kebab, așa se numește. Ok. Și cred că astea au fost locațiile unde am lucrat, că nu îmi schimbă foarte des locul de muncă. Am înțeles. Bun, bună treabă, deci să ajungi să deții locația unde lucrai, cred că e ceva wow. Chiar e un sentiment de mândrie și mulțumesc lui Dumnezeu că am reușit. Ești un om credincios? Foarte credincios. Da? Foarte credincios. Și când ți-ai dat seama de fapt că Dumnezeu te ajută? Că știi că atunci când Măi, suntem mici, poate credem că lucrurile sunt toate ale noastre. Am că... trecut prin niște chestii care nu cred că mai ies viu din ele. Și nu vicii, că n-am vicii. Nu am vicii, nu te refer. Sunt un om foarte trecut prin viață, foarte trecut. Mi-am început viața de la 14 ani, eu n-am luat un leu de la părinți de la 14 ani. Wow. Și în momentul de față, de 10 ani încoace, părinții mei sunt integral susținuți de mine. Da? Da. Cred că ăsta e cel mai frumos sentiment. Cel mai mare moment în viața mea a fost cheie, să zic așa. Eu cu soția mea ne-am chinuit 15 ani să facem copii și nu reușeam. Wow. Și în momentul în care a rămas gravidă cu fata, atunci a fost, mi-a zis Dumnezeu, bă, ia să te saturi. Felicitări, să-ți trăiască. În câți ani are fata? 4 ani, azi face ziua 4 ani? Azi e ziua ei? La mulți ani, scrieți toți în comentarii. Cum o cheamă? Nargis. Narcis? Nargis. Nargis? Aici numele ei, dar e în arabă. Ah, ok. Și aici e băiatul. Super. Trebuie să-i scriem toți la mulți ani fetiței lui. Să rămână, mulțumesc frumos. Mr. Laziz, pentru că este E la o... grădiniță, mă duc acum să o iau. I-am luat tableta, telefon, Iar îl iau așa unde? tortură. În torpa asta? Da, da. Poți să iei cu... Aici. Dăm, Hai că acum am călit. Bagă tava aici. Așa, Am perfect. călit. Bun. Pune-le aici. Întoarce-l invers. Ok. Și trebuie să-l tai în 6 felii. Bun, păi... Ațune? Am numărat așa ca să vezi. Deci, Apasă ar fără. fi... Una... Mamă, dar mie se... n-are nimic, îl mâncăm noi. Are mică, noi mâncăm. Păi da. Pă, frate, dar cum îl taie băieții ăștia, de taie ei exact, nu știu. 1, 2. Păi l-am făcut Are de nimic, sânge. lăsăm 5 felii. Ma... Dă-i Ia. Aproape la fel, nu? Mama, altceva, deci uite ce de sânge am făcut-o eu și ce frumos arată la el. Gata. Altceva. Așa, ți iei o cutie de sus de acolo. Ok. Bun. Și trebuie să așezați.
Păi asta e... Nu, lasă cutie pe așa, că ți-e greu. Ok. Și le iei, uite așa. A mea e N-are nimic. mai neordonată O așa. dregem noi, că suntem meseriași. Perfect. Bun. Bun. Le iau peste mai frumoase. Ok. Cred că în mod normal ea e mai mare, că trebuia să încapă până aici, nu? Plin, stai așa. Ăsta, ia. N-am putut să mă abțin, mă iertați. Tu ai mai mâncat la noi? N-ai mâncat? Ba da, ba da. A, da, ai mâncat? Da. Deci am luat ultima dată, Ai măcar de aspect. am fost la locația din... Ia uite, mă. Aparator? Da, da. Și am fost când era viscolul ăla, frate, cu ninsoarea Vai, aia. mamă, nu cred. Și acolo, eu am luat tot de ăsta și m-am dus afară să mănânc. Dar nu arată așa. Arăta mai bine, da. Și m-am dus afară să mănânc. Bă, frate, și îmi ningea pe el, Vai, mamă. jumate le-am luat la pachet, că am zis că nu mai pot. Da, Așa, ia asta acum. ok. Pune în asta humus. Bun. Într-una din asta humus. Mai pun o leacă, nu? Da, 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 pune să mâncăm, că ne e foame. Bun. Bun. Așa, bioaz în cealaltă. Salata din Adică, asta? Da, aici. Cum se numește? Bioaz. Bioaz. Așa. Gata. Pune peste shawarma, tahină și rodie iar. Ok, a, bun asta. Așa, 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 așa. așa. Și Vezi, rodie. eu pe sosuri să mai pun. Rodie e tot talentul. Da, nu, asta chiar e bună. Perfect. Hai să vedem. Bună, frate. Ce mai Și cartofi. Bună. Cartofi, Cartofi? de acord. Bună, hai să vedem. Mă, iertați. Nu știi, e la început. De mâine vin și lucrez cu voi. Da, azi ce ai de făcut? Mai cam pus și pe sos. Bun, Arabească e perfect. gata. Chiar e perfect. Cum e? E perfect. Mai puțin mai fraieric așa, pentru dar merge, prima- a? pentru Merge, prima pentru oară, prima, da. Hai să o băgăm la pachet, cum o bag. Da, pui capacul, ai acolo capace. Ok. Du acolo, că să nu... Bun. Hai să vedem. Unul, da? Că e un leu capacul. Bun. Vrei? Nu. O să mă întreb pe mine dacă vreau să mănânc. Dar chiar am o întrebare, tu având... Zilnic mănânc shawarma, zilnic. Ce? Zilnic mănânc shawarma, asta e Aia întrebarea. voiam să întreb, da, adică după atâta timp, Uneori nici eu nu- nu cred că mi s-ar lua, da? Uneori nu reușesc să ajung ziua și vin la 3-4 dimineața și mănânc shawarma. Nu pot să cred. Eu nu prea dorm, eu dorm de la 4-5 până la 8, nu, ceva de genul. Ăsta e somnul. Mamă. Și eu mă gândesc că și eu mănânc des shawarma. Cred că am avut 2 săptămâni de am mâncat zi lumină shawarma. Și mă gândesc, bă, nu cred că mi s-ar lua. Niciodată. Dar, uite, tu poți să-mi confirm că nu ți se ia. Niciodată. Hasune, unde ai mănușile? Mănuși. Puteți să ne filmați că suntem obișnuiți. Sigur. Și neapărat la arabească pui. A, punem 2 mănuși ca să nu se Mama, și la murdărească. început m-a sunat lumea, a uitat și a urmat mănușile în pungă. Vai, mamă, ce am pățit la început. Până a înțeles lumea conceptul. A, credea că sunt mănușile shawarmarului. atenți, că și-a uitat mănușile în Nu shawarma. pot să cred. Și mănâncă. Mamă. Dar uite și asta, nu prea o vezi cu mănușile pe la alții, adică Păi nu, n-a avut nimeni. cred că tot tu ai adus Noi am conceptul început. ăsta. Tot ce înseamnă conceptul ăsta și cu mănuși cu așa, eu l-am adus. Bun, hai să facem și un șnițel feta, Așa. dar până atunci, ești încadrat forță? Că trebuie să fii forță pentru asta, că îl punem pe TikTok. Așa. Dar până atunci vreau în felul următor. Noi ai văzut, noi am făcut la Ramore, care ne-a Așa. recomandat pe tine. Și vreau să ne recomanzi 3 afaceri de influencer la care să mergem să continuăm seria aceasta. Băi, Dragoș Neacșa primul, că e prietenul meu. Deci Dragoș Neacșa la 100 de grame, deci nu. trebuie să facem tag Dragoș Neacșa în comentarii și dacă vezi Dragoș, hai să facem videoclip că iese power. Bag și eu o vorbă la el. Bun. Așa. Pescobar. Pescobar, chiar da. aș vrea să văd în bucătăria lui Pescobar și să Dați tag lui Pescobar să facem, cred că la Taverna Racilor are și cel mai bine sau la Oyster Bar, deci tag toată lumea în comentarii să facem cu Paul. Da, și la prietenul meu Bogdan de la Tacos King vin și eu. Când vine Ando să filmeze, vin și eu. Bun, așa facem. Deci tag la Tacos King, când vin eu să filmez,
mergem cu patronul de la Mister, l-a zis cea mai de succes șaormerie și facem cel mai frumos video. V-am pupat. Așteptăm șnițelul, cum așteptați și voi? Mamă, și aici e... Mi se pare că vine lume în continuu. Aici servesc Asta undeva? a fost a doua locație. Stai prim. Bine, asta când am fost pe timonierului, am mutat-o aici. A doua aia din Berceni. Aici servim undeva la 2000-2500 de clienți pe zi, dacă îți vine să crezi. What? 2000? Da, vezi non-stop. Da, e non-stop. Ok, wow. Dar de unde e conceptul ăsta de non-stop? Adică cum te-ai gândit să ai toate E șoarele? dacă pe mine noapte mai e foame și n-am unde să mănânc, A, deci îți ăsta dai a seama fost, că mai sunt 1000 de oameni în cabine. Ok. Atunci am zis, Și fii atent, deci am văzut înainte eu... închidem la 1. Și ne băteai lume la ușă. Ah. Hai, mai fă o șaurmă, mai zic. Hai, Păi vii gata, din facem club, non-stop. vii de la o băută, da. Oricum nu doarme nimeni înainte de ora 2. Cred, eu, nu știu. Te fii atent, acolo pe la Unirii, pe unde stau eu, e un sex shop Da. care închide la 10 noapte. Ma, Care e ideea afacerii? Că de-aia mă bine, gândesc. când vine pofta, tu închizi. Da, adică tu vii pe zi, cine vine la 2 ziua să ducă noaptea? Da, N-am înțeles. Și ăla la 10 noaptea închide. Păi, Ce-am ce făcut? faci? Aia zic. Lumea doarme la ora aia, nu e nimeni pe treabă, da. Facem un șnițel feta de data Cel mai asta. bun Eu de asta produs n-am în ultima mâncat săptămână. și chiar am fost curios. Mereu am zis, bă, hai că vin, că am văzut pe TikTok. Deci asta înseamnă promovarea, Da, vezi? da. Cum ai văzut pe TikTok, cum te-a luat pofta? Mai ales că vezi pe la 12 noaptea. Bine, trebuie să fii și bun, că lumea vine, dar dacă nu e bun... Vine odată doar de curiozitate, dar nu ai clienți recurenți. Exact, exact. Hai să vedem. Deci am luat lipia. O încălzești. Dar uite, lipia asta, de unde e? Că nu arată ca la orice șaurme. Păi nu e ideea clasică libaneză, asta e făcută gen tanura, așa se numește lipia asta. E ceva tradițional. Ok. Da, da, da. Bun, hai să vedem. Deci, Încălzește lipia prima oară. cum ai învățat-o, nu? Cum te-am învățat eu, exact. Mamă, stai așa, mă rog. Așa, așa. Hai mă, că am învățat. Am prins-o? Da, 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 da. Bun. Hai. Pune feta prima oară, uite, asta e feta. Feta. Vezi că e groasă, Și-a trebuie să plecat, lucrezi mamă. ceva la ea. Deci a plecat pe șnițel feta, cum Mr. l-a zis. Asta e filmare pentru story. Nu mai. Gata? O să-ți fie greu. Nu, întind-o ca lume. Ah, ok. Sus, așa. Am văzut că la un moment dat ai avut o chestie, că zicea lumea că era prea subțire și ai făcut-o mai groasă. Da, da. Și părerea a avut lumea dreptate? Uite, avem nevoie de comentarii. Da. Bun. Așa. Șnițele, pune două șnițele. Păi, le iau cu mâna? Ai mânușă. Noi le punem cu clește de obicei, dar tu ai Hai să mânușă. vedem. Așa. Apasă pe ele un pic. Așa. Mamă, dar cum cartofi. arată. Ok, bun, ai pe cartofi. Ajunge, că să poți să-l închizi pe o A, stică de mult. vede. Și acum sosul pune ce vrei sufletul tău, la fel ca la shawarma. Bun, hai să vedem. Sosul îmi pune maioneză picantă. Bun. Punem niște harissa. Bun. Și tu. Neapărat tu. E. Gata. Bun, hai să vedem pe legume. Îi punem niște ceapă crispy. Tu cum ți-o faci de obicei? Tu cum ți-o faci de obicei? Eu îmi pun castraveți și varză, atât. Nu pun altceva. Da. Și sosul cam, identic. Da? Da, chiar așa îmi pun. Mamă, deci avem aceleași gusturi. Așa. Aveai la un moment dat cheddar, mai ai? Vinul încoace. Cheddar, hai să vedem. Deci cum apes aici, nu? Și dulipia. Așa. Bun, top. Uite. Gata. Bun. Hai să vedem. Mama, aici trebuie să mă ajut, cred că e mare rău. Deci, Așa. așa. Să fie greu. Să fie greu rău. Și acum vii pe partea. Așa. Ma, complicat asta. Da, așa. Bag aici. Nu te speria. Nu te speria Nu că mă e sperii că nu tăticul aici. mușcă eu. E tăticul aici. Mamă, talent. Talent. Asta nu se mai bagă la... Nu. Nu? Că are feta, cred că de-aia, nu? Exact. Bagă de aici. Așa. Și apeși, da? Da, Cum da. te-am învățat. Ele pe ambele, că e mare. Ah, ok. Mamă, și ce preț are asta? În meniu. 38 de lei. 38 de lei atât de mare? Da. Mie se pare mai mare decât ce am făcut până acum. Păi e. E cam cel mai mare produs. Și 38 de lei doar? Ieftin și bun. Oh, mai bagă unele, mai schimbă. Bun, rău, bravo, foarte bun prețul.
să aibă toată lumea. Și asta o punem tot la pachetul. Da, Era da. sau... Punguță aici. Hai mai luăm o punguță. Gata, imediat. Perfect. Gata. Șervețele la client. Bun. Păi gata, nu? Gata, hai să mâncăm. Hai să mâncăm. Hai să mâncăm, ce să mai... Da? Așa, foarte nașpa am mâncat înăuntru, dar acum sunteți on, da? E extraordinară, n-am ce să zic. Bun, hai să vedem, ai noroc? Noroc. Și a plecat prima gură din șnițel feta, n-am mai mâncat până acum, hai să vedem reacția la cald. Eu mănânc cheese pentru prima oară. Făcut de mine, să zic eu. Am portit-o eu cu cheddar, cu toate astea, dar mie îmi place de mult. A făcut cheese fix cum îmi place mie, iute. Nu. Zici că ne-am vorbit, mă jur. E foarte bun. Mi se pare, în primul rând, și gustul e extraordinar, dar prețul, 38 de lei de asta, pe eu în primul rând n-aș putea să o termin. 2 metri. Deci, am înțeles că o să o facă 50 după vlogul ăsta. Eu mănânc, nu mă încurc. Eu cred că am venit mâncat. Și dacă eram mâncat, nu m-am încurcat pe mine. Dar de unde ești? De limbat. Și de când ai venit în România? 2007. Ah, ok, deci Am 19 ani. ești veteran. 19 ani legați. Ah, ok. Și de ce România? Păi unde e mai frumos ca în România? Și eu sunt de aceeași părere. N-aș pleca din România niciodată. Nici eu. Zice, băi, că am trecut prea multe. Și sărăcie, și foamete, și tot ce vrei. Nu plec niciodată. Și eu sunt de aceeași părere Niciodată. și mie îmi place România rău. Eu mor când văd că românii pleacă. Am mulți prieteni plecați și eu, bă, veniți mă înapoi că e bine. Nu mai venim niciodată, sunteți nebuni acasă. Eu am prieteni care au stat în Dubai și încă stau, mă rog, au zis că o să vină mai târziu, că mai au niște afaceri și toți îmi zic că vor înapoi în țară. Nu există ca România, mă, nicăieri. Dar toți îmi Nicăieri, zic, crede-mă. toți îmi zic, bă, e frumos, n-am ce să zic, e frumos, dar nu e la fel. Fratele meu e în Dubai și acum mai fac acte să vin aici. Face bani, dar mi-a zis viața, zero. Zero. N-ai. Și distracții, Mol, mașină, și... muncă, acasă. Mol, mașină, muncă, acasă. Asta e viața. Da, deci așa mi-a zis și mie toată lumea. Și distracțiile, nu se compară, mi-a zis că Nimic nu se compară cu România din punctul ăsta de vedere. femeile. Da. Avem noi ceva al nostru și plus că pe Caterinca nu ne face nimeni. Asta zic lui nevastă mea mereu. Să te ferească Dumnezeu să intri în gura românilor, de-am mișto. Da. Te face Bă. și concept. Pe Caterinca nimeni. Da, Ce mă, da. mă mai murdăresc-o, că dacă e bună, ce poți să-i faci? Locul 1. Bă, da, 38 de lei mie mi se pare ireal de ieftină e. Că dacă ți-o comanzi acasă, poți să mănânci de 2 ori. Și cum sunt eu, de v-am zis că îmi comandam cu crispy urcolea când nu aveam bani. Bei cu pere? Nu, asta e cea mai bună de la așa, de la Olodate. Bă, asta îmi place și mie foarte. Da, e maxim. Mulțumesc frumos, ai noroc. Cu mare drag. Doamne ajută. Hai, Doamne ajută. Mamă, după picant, Dar intră extraordinar, deci combinația asta să vă luați, neapărat cu limonadă de pere. Ai tot ce vrei aici la Mister, l-a zis, dacă vrei să faci un chef, să faci o petrecere, vii, aici bei, te îmbeți. Am terminat și vlogul, am făcut cheese, am făcut arăbească, am făcut șnițel feta, vă recomand din toată inima, Mister Laziz. Îți mulțumesc foarte mult că ai vrut să apari. Cu mare drag. Și zi-ne cum ți se pare ideea asta, lucrezi la afacerile influencerilor până când cumpăr o mașină. Mă, îmi place, ideea e foarte interesantă și plus că mie îmi place să văd bucătăriile altora. Deci îmi place să văd ce se întâmplă în bucătărie în general. Pe mine dacă mă duci undeva unde au aparatură de Horeca, e ca femeia la machiaj. Ei nu mă scoți de acolo, jur. Ok. Mă pierzi acolo, deci nu mai să vezi procesul Da, din spate da, și da, asta da, vrei și noi să le arătăm. Da, e superbă ideea, chiar felicitări. Noi să știți că un pic am făcut o mică regie, pentru că el văzuse deja vlogul cu Ramore și a zis după aia în comentarii când l-a menționat Ramore, da, vreau și eu ce trebuie să fac. Puțin de treabă de TikToker, nu? asta, n-ai Da. ce să... Bun, iar acum, pentru mașină, a venit momentul adevărului. Deschidem carnețelul magic și trecem aici. Al doilea vlog. Mister Laziz. Și să vedem finanțarea din partea Uite, la fel ca dumneavoastră. Ramore. La fel ca Ramore. Bun, deci imediat să trecem cu un marker roșu, pentru că am făcut foarte frumos. Imediat vă arătăm și vouă. Cu roșu luăm notele mici la școală. Exact.
Deci, avem Ramore 500 de lei, Mister l-a zis 500 de lei. Noi v-am pupat, ne revedem la următorul vlog. O să vedem cine va fi următorul influencer căruia îi vom face, lucrez la afacerile influencerilor până când cumpără o mașină. Eu am fost Andu, Hamada și vă mulțumim pentru vizionare. Dați un like, un share, un hype, un subscribe, un comment, absolut tot ce vreți voi. Și-a plecat! Și face de toate challenge-uri, vlog-uri, frate. Haide cu like pe toate, subscribe la toate platformele. Dacă e ce trebuie se vede, ochiul liber. Andu Ioan, e timpul de fani. Intră pe TikTok și pe Instagram. Cred că te știu de undeva, de pe YouTube. Andu Ioan.